S-a întâmplat o dată să mergi la sală, abia aștept să faci un antrenament de piept din programul meu, primul link în descriere, dar pur și simplu nu intră. Nu ai pump, te simți slab și parcă totul merge prost și la sfârșitul antrenamentului ești mai nervos de acolo decât când ai intrat. Păi, dacă te uiți la videoul ăsta, nu o să ți mai întâmple asta niciodată. Pentru că urmează să-ți dau 3 pași simpli pe care dacă îi urmezi, o să-ți transforme antrenamentele mediocre în cele mai bune antrenamente pe care o să le ai în viața ta. Deci, fii atent. Salut! Dacă e prima dată când te uiți la un video al meu, mă cheamă Dani și ajut oamenii ca tine să obțină un corp estetic în cel mai scurt timp. Deci, dacă ești interesat, lasă un like și un subscribe ca să te apară multe videoclipuri de la mine. Pasul 1. Bea apă până te piși pe tine. Ok, poate nici chiar așa. Dar să fii hidratat este foarte important dacă vrei un antrenament bun. Asta se asigură că, în primul rând, o să reziști mai mult la antrenament. În al doilea rând, o să fie mușchii mai plini, pentru că mușchii tăi sunt alcătuiți din 70% apă. Și în al treilea rând, o să fii mai vascular. Și cine nu vrea combinația asta? Să-ți iasă venele pe tine, să fii pompat și să te simți bine. Toate astea poți să le atingi numai dacă bei destul apă. Bea undeva la 1 litru sau chiar 2 litri de apă înainte de sală. Și știu că poate ți se pare mult acum, dar crede-mă, ai să vezi diferența. Și asigură-te că bei apă și în timpul antrenamentului și după antrenament ca să rămâi hidratat. Pasul 2. Bagă carbohidrați la greu. Lucrul ăsta se numește carb loading și poate l-ai văzut zilele astea pe TikTok sau săptămânile astea, a prins foarte multă popularitate. De ce? Păi, în primul rând, carbohidrații înainte de sală îți dau un spike de energie, adică o să ai energie pentru toate exercițiile, nu o să rămâi fără respirație. În al doilea rând, carbohidrații se convertesc în glicogen. Asta țintă în masa musculară, atrage mai multă apă în mușchi și din nou îți face mușchii mai plini, să pară mai mari și ești mai puternic. Deci cine nu vrea toate astea? Și ca să faci pasul ăsta cum trebuie, mănâncă o masă cu mulți carbohidrați la cam 2 ore înainte de sală. De ce cu 2 ore înainte de sală? Păi, ca să aibă timp carbohidrații să se digere și ca să te asiguri că nu mergi la sală cu stomacul plin. Crede-mă, nu e o experiență plăcută. Iar pasul 3, alege-ți antrenamentul bine. S-ar putea să bei multă apă, să mănânci mult carbohidrați înainte de sală, totuși să nu te simți bine la antrenament. S-ar putea să fie din cauza că nu ai un plan de antrenament potrivit pentru ce încerci tu să faci. Adică dacă nu-ți plac exercițiile pe care le faci și nu-ți simți mușchii cum lucrează la ele, cum te aștepți să ai un antrenament bun? Și pentru asta ai nevoie de un antrenament destul de intens ca să stimuleze creșterea masei musculare, dar totuși destul de scurt ca să nu-ți pierzi pump-ul pe la mijloc. Poți să experimentezi singuri să afli ce antrenament faci asta pentru tine sau, dacă vrei antrenamente bombă și să construiești un corp estetic în același timp, am făcut asta în primul link în descriere. Acolo este programul în care am pus tot ce trebuie să știi ca să obții un corp estetic în cel mai scurt timp. Deci, dacă ești interesat, aruncă o privire după videoclip. Deci, urmează pașii ăștia înainte de antrenament să ai cel mai bun antrenament din viața ta. Dacă te-a ajutat acest videoclip, nu uita să dai un like și un subscribe ca să te apară multe videoclipuri de la mine și până data viitoare, v-am lăsat!